Astăzi vă invit să mergem împreună într-o aventură galantă de Ion Pribeagu. Într-o seară, pe la 10, nu a fost cald, dar nici prea rece, am avut o aventură. Nici cu haike, nici cu sură, o coniță delicioasă, nici urâtă, nici frumoasă, și am intrat cu ea în vorbă, nici de cosmos, nici de ciorbă. Avea ochii ca doi aștri, nici căprui, dar nici albaștri, gura dulce, zâmbitoare, nici prea mică, nici prea mare, sânii, două rândunele, nici prea mari, nici mititele, și vorbind cu ea șoaptă, nici prostuță, nici de deșteaptă, mi-am plimbat vreo 5 minute, nici încet, dar, dar nici prea iute, discutând ca la Geneva, nici de Adam și nici de Eva, și am ajuns la ea acasă. Nici prea înaltă, nici prea joasă. Locuință minunată! nici murdară, nici curată, mi-a dat o cafea ușoară, nici prea dulce, nici amară și a început să se dezbrace, nici încolo, nici încoace, i-am sorbit formele toate, nici din față, nici din spate, pielea e cu miros de nalbă, nici prea neagră, nici prea albă avea talia subțirică, nici prea mare, nici prea mică, brațe albe, voluptoase, nici subțiri, dar nici prea groase, niște îmbrățișări divine, nici prea multe, nici puține, și o sofa cu dungi banale, nici prea tare, nici prea moale, cum o sărutam prin beznă, nici pe nas și nici pe gleznă, bate cineva la ușe. Nu-i nici un mic și nici mătușe, ci bărbatul său, șmil din piață, nici cu cioc, nici cu mustață, dar cu un baston de mire, nici prea grosă, dar nici subțire. Inimioara mea pustie, nu-i nici moartă și nici vie, simt un fior care mă trece nici prea caldă și nici prea rece și când mă rugam prea sfinte, n-am fost prost, dar nici cu minte. Doamne, scoate-mă din ladă, nici în curte, nici în stradă. Deodată ușa scapă, nici se sparge, nici se crapă și stășmil ca un sihastru. Văd nici verde, nici albastru. Ce cauți aici? Mă întreabă, nici în pripă, nici în grabă. I-am spus fără să-mi dau seama, nici pe tata, nici pe mama. Ci aștept în tot minutul nici mașina, nici șerutul Și au curs bastoane în mine, nici prea multe, nici puține Restul n-are importanță, nici spital, nici ambulanță Știu că am stat trei luni jumate, nici pe burtă, nici pe spate Și de atunci mi-e viața roză, nici în versuri, nici în proză Și aștept o aventură ori cu haike, ori cu sură. Dacă v-a plăcut aventura, vă invit să dați și un like și un share să le înseninăm ziua și prietenilor noștri. O zi plină de zâmbete. Vă salut!